ca și cum luna ar avea ceva de spus, îndragostea ura care mă leagă de nea, pornise să scrie pe omăt strălucitoare litere pe care tot ea le ștergea. O amenințare, poate, sau poate un sfat. Ceva important mi se transmitea, cuvintele străluceau și țipau pe câmpul pustiu, ca pe unii. Trebuia să răspund, întunericul își ținea respirația. Palidă, zăpada aștepta. Cu toții credeau că eu știu limba moartă a lunii.